Bună dimineața și bun venit la un nou video pe canalul nostru. De data asta ne aflăm pe insula noastră privată. Da. Sau Miguel. A vrea noi. Astăzi am pornit în explorarea ei și mai mult și la 50 de kilometri în partea opusă de locul unde stăm noi, în Ponta Delgada, mai exact în localitatea sau orașul Furnas, nu știm dacă e localitate sau oraș, tocmai de asta spunem, pentru că are 1000 de locuitori. Are doar 1000 de locuitori. Această localitate este cunoscută aici printre localnici și turiști datorită apelor termale, care prin 1900, din ce citeam noi, au fost descoperite și erau un bun remediu pentru problemele reumatice. Cam pe același principiu ca la noi, doar că ele sunt încălzite de magmă din interior, pentru că insula este una, mă rog, fostă vulcanică, nu e activă, dar așa se încălzesc apele. Și există aici cel mai cunoscut parc natural al insulei, parcul Terra Nostra, și o să-l vizităm și noi, să vedem dacă avem cu ce umple o zi în locul ăsta, în Furnas. Așa că dacă ai dat click pe acest video, ar fi bine să te abonezi și să lași un like, pentru că ne ajută foarte mult. Urmează aventuri și mai mult. Mașina e tot aici cu noi, că altfel n-am fi putut ajunge. Închide cotețul acum. George spune că a închis cotețul. Nu știu de ce jignește așa mașina. Chiar merge super bine. Dar cred că ne-am atașat noi emoțional de Fiat-ul din Madeira. S-a auzit ceva. Vin un pic mai aproape. Deci dacă asta nu se aude ca poarta de la cotețul de găini, fii atent. Închidem poarta găinilor, da? Nu. Te-ai atașat tu emoțional de Fiat-ul din Madeira, e clar. Nu, asta e Opel. Opel Karl Lagerfeld. L-ai luat de la turci? Da. De la turci, 10 euro. 10 euro. Negocia de la 30, nu? La siglă, da. Ok, revenim. Lucru care ne-a îmbucurat, sau poate nu ne-a îmbucurat, cine știe, doar noi o să știm, e că n-am întâlnit niciun român în cele 4 zile petrecute deja aici pe insulă, ceea ce e un lucru agreabil. Niciunul, nici măcar unul, suntem singuri români și pot să bag mâna în foc 100%, suntem singuri români de pe insula asta și e ceva. Da, așa că ar fi bine să veniți și voi aici, să fie și mai multă lume, ca să ne putem înțelege mai bine, că portugheza noastră am văzut de dimineață un reels pe Instagram, cred că. Da. Cu ce știu eu sau ce am învățat sau ce înțeleg în spaniolă? E hola? În portugheză. În portugheză, eu sunt spaniola. Comprende. Cele trei cuvinte pe care le știm noi și ce spun oamenii ăștia. Hola, obrigado, brigada, asta e tot, atât. Asta e tot. Orice spuni, obrigada, hola. Hai zici să nu deviem de la clip și să ne îndreptăm către explorarea acestei zone minunate, pentru că despre asta e vorba. Cam așa se prezintă și casele din acest sat, localitate. Foarte aranjate. Chiar am observat că majoritatea localităților de pe insula aceasta au case cochete, foarte colorate, recent parcă vopsite, așa, toate alb, albastru, dar perfecte, super, super drăguțe. Însă ni se par cam mici, ca cel puțin din exterior, par micuțe. Acum că or fi pe lung ele și au spațiu, e altă poveste. Noi am venit pe aici, pe acest drumuleț, sens unic, foarte verde. După cum l-ați văzut și pe domnul adineauri, eram pantalon scurt. Deci temperatura e așa, un 16-17 grade, care e super plăcute, dacă nu adie briza. Dacă bate vântul, îți clănțăne dinții. Dar e luna ianuarie, ne-am asumat. Ianuarie și februarie sunt cam cele mai ploioase și vântoase luni în care poți să vii în Azores, dar noi nu stăm după vreme, adică și în Madeira am fost în iunie și aproape a plouat în fiecare zi. Iar asta e intrarea în parcul Terra Nostra. Observați, e o pată de culoare acolo, mai închisă la culoare și nu e ceea ce credeți voi. Am intrat în parcul Terra Nostra, biletul de intrare de persoană costă 10 euro, am dat 20 de euro noi, iar apa aceasta, să știți că este destul de călduță, dar dacă intrați și petreceți mai mult timp, pătează, rămâne o culoare destul de gălbuie pe corp, așa că să fiți atenți la ce prosoape vă aduceți cu voi, pentru că dacă aveți unele albe, nu o să mai aveți ce face, adică o să fie super pătate și o să le aruncați. Așa că să fie măcar la o culoare galbenă sau cât de cât aproape de culoarea apei.
Noi am primit la intrare și o hartă cu întreg parcul, ce poți face, iar astea sunt practic piscinele geotermale. Asta e atracția principală și sunt exact așa, la intrare, începem forță. Apa, într-adevăr, e călduță, dar asta e pentru că sunt, cum am spus, datorită magmei vulcanice încălzite. Oricum, apa care curge din robinetele laterale e apă efectiv curată. Nu știu exact ce e înăuntru lăsat pe fundul acestei piscine de a ajuns așa culoarea, dar da, ni se zice și de la cazare să nu cumva să folosim prosoape albe, că nu o să mai fie albe în veci. Noi nu știu dacă ne vom băga, n-a fost în plan azi neapărat să venim în furnaz, dar vremea n-a ținut cu noi în alte părți și am ajuns aici, așa că n-am venit pregătiți. Dar vizităm restul parcului în orice caz. Dar tot o să ne băgăm puțin picioarele în apa asta, cel puțin eu. Ăsta are curios, vă, cum se simt. Curs doar 10 metri de la intrare de acolo, de la piscină, sunt câteva puncte de odihnă, le-am putea numi, cu o priveliște către câteva lacuri aici, foarte bine amenajate, sunt pești koi, dacă zic bine, sper să nu greșesc, am mai văzut în Oradea la fel, la cetate acolo, este foarte multă vegetație și aer curat, chiar dacă vremea nu ține așa de mult cu noi, e plăcută pentru o plimbare. Dana s-a împrietenit aici cu o pisică, a ajuns acasă la ea. Interiorul grădinii botanice, cum o numim noi, a început să facem un trail de vreo 50 de minute pe aici și vedem la tot pasul doar copaci din Asia, din America, mai exact din Canada, și tot felul de specii de flori, plante. Doana e nebunită după acest traseu, e chiar aici. Ce nu știu să citesc harta, nici nu pot să înțeleg că n-apare chestia asta pe harta. Oricum e plăcut, e bine pentru o plimbare așa de duminică cum e astăzi la noi. Să vii cu familia, cu copiii și... Seamănă mult cu Monte Palace din Madeira ca și locație. E același principiu, doar un pic mai ieftin. Da, aici a fost 10 euro, partea alta a fost cât, cu 18, 18, nu? 18 sau ceva gen. Da, bine, dar acolo am primit și o prăjiturică cu un pahar de vin specific de acolo. Da, da. Așa, de toate, 8 euro au fost pentru prăjiturică. Oricum, sunt destul de mulți turiști la ora asta, chiar dacă vremea nu este foarte potrivită pentru o așa drumeție pe aici, dar e bine. Oare copaci din România n-au fost aduși pe aici să fie aclimatizați? Verificăm. Acestea trebuiau să fie niște hortensii înflorite, florile insulei specifice. Le-am găsit și în Madeira, dar aici ar fi fost plin de ele, plin, pe marginea drumului, pe toate dealurile. Dar nu se mai, nu știu, cred că am nimerit luna proastă din an, nici măcar nu știam cum funcționează hortensiile. În Madeira erau înflorite în iunie, aici în ianuarie sunt uscate, dar par uscate ca și cum le ar soarele, nu că e frig. Deci, din păcate, nu o să vedem hortensii nicăieri pe insulă de data aceasta. N-am avut noroc. Data viitoare, i-am predat ștafeta lui George cu harta aia în mână, că eu, să fiu sinceră, mă descurc mult mai bine cu Google Maps-ul. Da, avem the old school aici. Am descoperit fiecare monument de aici, din parc, fiecare floră, coniferă. Mergem mai departe. Deci, dacă acest clip nu ajunge postat, să știți că am ajuns printr-o râpă din cauza lui.
Dacă Wednesday Adams vrea vreodată să se căsătorească, asta e biserica pe care o va folosi garantat la oficializarea ceremoniei. Ei, noi am rămas tot în Furnas, mă rog, prin împrejurimi. Am terminat cu parcul Terra Nostra. A fost plăcut. Cred că am stat mai bine de 2 ore. Apoi ne-am oprit pe undeva să bem o cafea, clasic, din nou. Nu știu, cred că am dat 4 euro și un pic pe 2 cornuri cu ciocolată și Nespresso și un cappuccino. Apoi am venit aici, la Lagoas das Furnas. Mă rog, lacul Furnas. Iar lângă se află acest monument care a devenit atracție turistică. Și am să vă citesc imediat de pe Maps exact cum se numește, pentru că e prea... Mata Jardim José do Canto. Așa o găsiți pe Maps. E o biserică extrem de veche, acaparată de vegetație. După cum se poate vedea, cred că are mai bine 200 sau 300 de ani de când nu mai e funcțională. N-am găsit informații pe internet din ce an datează, deci vă dați seama cât de veche, dacă nici măcar asta n-a reușit să găsesc. Mă cert, e foarte impresionantă. Arată ca o biserică tipic gotică din Scoția. Eu... cel puțin mă uit la ea, asta îmi transmite. Dar nu mai e funcțională, evident, adică după cum arată. Locul acesta în sine e tot un fel de parc natural. În jurul lacului sunt mult mai multe atracții, printre care această biserică, care a devenit populară fix pentru că arată cum arată. Atât de veche, de acaparată de vegetație, dărăpânată un pic, aș putea spune, și foarte mulți turiști vin să-și facă poze, să tragă cadre cu drona, exact ce face George acum, pentru că l-am lăsat să vadă dacă poate filma ceva. Și apoi își continuă traseul prin acest parc. E cumva de-a lungul lacului, mergi până în conjori. Sunt parcări la tot pasul. Am lăsat și noi mașina. Parcarea e gratuită, ca de altfel aproape peste tot insula asta, în afară de Ponta Delgada, unde se plătea cam 60 de cenți ora în centrul orașului. Dar în rest n-am întâlnit parcare cu plată. Din nou, s-a lăsat ceata. Deci se vede lacul, dar pe partea cealaltă nimic. Astăzi a fost o zi foarte ciudățică, cam cum a fost alaltă ieri și atunci ne-am chinuit să filmăm. Și acasă ne-am propus să vedem lucruri care n-ar fi la înălțime, cum ar fi viewpoint-uri și chestii din astea. O să încercăm zilele viitoare. Dar vremea aici e atât de schimbătoare. Deci am senzația că vremea din Azores e zodia Gemeni, pentru că are 7 personalități ca mine. Imediat după biserică, practic pe partea cealaltă a lacului, e un loc foarte tradițional pentru Azores, mă refer. Și anume, avem în spate Furnale, unde se gătește un fel de mâncare tradițional și asta se întâmplă în pământ, pentru că e rocă vulcanică, e apa aceea care o întâlnim și la piscina în care am fost prima dată în clip. Deci ea cumva fierbe și se gătește în pământ. Așa că am venit și noi să... vedem, măcar, nu știu dacă o să și gustăm ceva. Oricum e foarte gol, cred că se datorează vântului, se vede că e foarte frig azi. Poate admira apa, care e extrem de fierbinte, mai mult turistic, iar aici e locul unde se gătește. Practic în aceste găuri e accesul către apa respectivă. Se pune aici prima dată o boală imensă cu carne, deci am înțeles doar asta se gătește, nu știu ce fel de carne, presupun că vită. Iar apoi se mută în acele găuri care se astupă cu pământ și stă o oră și ceva și apoi ar trebui să fie gata de mâncat. Și al puțin asta e procesul pe care l-am citit eu pe internet. Cum am spus, noi nu cred că vom experimenta pentru că e mult prea puțină lume și deja ne clănțăne dinții în suflet de la vânt. Iar pentru a intra aici cu mașina se plătește un bilet de persoană care costă 3 euro, iar pentru noi doi intrarea ne-a costat 6 euro. E un preț deci pentru o atracție turistică aici pe malul lacului și unde mai pui că ne și mai încălzim un pic, Dana, de la chiar da, apa asta clocotită. Da, e acolo. Dar miroase groaznic aici. Da, trebuie specificat, miroase foarte, foarte urât. Un fel de suc? Cam așa ceva. Și fierbe. E extraordinar de tare. Acolo și mai niște. Se vede. Și acolo e și mai tare, adică e efectiv, zici că e un vulcan. Doar da? Cu lascar mult mai mic. Da, mă rog, ai căzut acolo și te-ai făcut găină friptă. Ți-o căzut pe el. Acum că am venit mai aproape și
vântul ne dă în fața aburul acesta. Nu că sunt convinsă, sunt ferm convinsă că n-aș încerca carne gătită în modul ăsta. Creierul meu se gândește că sigur are gust după cum miroase aerul aici. Deci, pe românește, pute. Da, o să am nevoie de o aerisire. Asta puteți să vă plimbați cu bărcuțele astea sau cum s-or fi numind ele pe lacul respectiv. Sau este aici o zonă de unde puteți să luați o pina colada cocktail într-un ananas de Azores, evident, și un magazin de suveniruri chiar acolo. Am fost și noi să ne uităm de un magnet al nu știu câtele. De când a plecat de acasă am făcut colecție de magneți, semne de carte, chiar și o cană. Nici nu știu cum car o cană în România. Și nu că e o cană din aia mică de espresso. Nu, tată, eu mi-am luat cană de jumătate de litru de cafea. Deci da, problema noastră mare e la cumpăratul suvenirurilor. Cumpără. Ne plac magneții și alte prostioare. Exact asta am căutat și acum. Și îmi pare super rău că nicăieri în Azores nu găsesc o pălărie ca aceea pe care am purtat-o în Madeira. Deci pălăria aia a fost cea mai bună investiție ever. Și acum vreau una pe care scrie la fel, sau Miguel, sau Azores, ceva. N-au oamenii ăștia. Deci așa a făcut-o orice culoare. Nici o pălărie. Bine, oricum nu s-ar potrivi pe vântul ăsta, dar măcar să o iau acasă. Deci ați, noi am terminat cu orășelul, localitatea Furnas. Suntem la jumătatea drumului până acasă. Aveam o biserică aici marcată și cum s-a lăsat ceața peste tot, am zis că poate aici avem mai multe șanse, dar veni cu noi. Dacă sunteți genul de oameni care vreți să vă relaxați, da, Furnas e orașul, mă rog, localitatea, nu știu cum să-i spunem ceva, în care veți petrece o zi voi, cu siguranță. Noi am stat câteva ore, dar nu am stat mult la acele băi termale. Deci dacă veniți pregătiți și vă place acest lucru, cu siguranță puteți aloca o zi doar pentru locul acela. Da, adică puteți sta o oră, două, trei, patru ore să vă bălăciți acolo în apa respectivă, apă termală. Vă plimbați prin grădini, admirați peștii, vă jucați cu pisicile, că sunt. Da, adică aveți activități și să faceți în parcul respectiv și în orășelul respectiv. Adică, da, și apoi la lacul unde am fost noi, faceți o plimbare în jurul lui, chiar e activitate. Dar pe noi ne-a prins ceața și nu putem filma și cum trebuie să facem asta, am schimbat locația, dar cum am spus, am venit cu noi, așa că degeaba. Da, ne-am oprit aici la jumătatea drumului și să vă arătăm și vouă ce biserică avem. E destul de celebră pe internet, datorită numărului mare de trepte până ajungi la ea. Nu e ca și cum ne intimidează, adică am mai făcut și în Madeira o biserică cu atât de multe trepte, adică suntem antrenați. Cum așa de bine stă ceața aici, pe picioarele ei, adică... Acolo trebuia să fie oceanul. Da, și trebuia. Nu vezi nimic, absolut nimic. Asta e, am parcat acolo troșcaleta. Nu pot să cred, la toate locațiile sunt o pisică. Și încă o pisică aici. Și în partea dreaptă sunt treptele care duc până sus. Na, se vede puțin neclar pentru că na, ceața este destul de densă, dar avem o pisică aici care răspunde la pss. Asta nu răspunde. Nu răspunde. Dar majoritatea răspunde la lucrul ăsta. Bă. Încă o mașină de turist. Oricum drumul de urcare până aici a fost destul de abrupt și destul de îngust. Încape doar o mașină per sens, deci dacă vine ceva din față... O să fie tare interesant la coborâre. Sperăm să avem noroc să nu prindem nimic. Biserica din spatele nostru se numește, am să vă citesc de aici pentru că numele în portugheză, Ermida Nossa Senhora da Paz. Praf, am făcut portugheza în toate felurile posibile. În fine, e de prin secolul 16 și, cum am spus, a devenit celebră exact pentru numărul mare de trepte. Și pentru viul de la ocean. Probabil ar vedea frumos respectivul viu, dar în fine, azi n-avem noi noroc. Îmi place că la tot ce ține de țara asta, mereu există câte o pancardă din asta, pusă în față să-ți spună toate informațiile posibile și în engleză și în portugheză, unele în spaniolă. Țara asta e atât de bine organizată și atât de subapreciată de turiști. Și e foarte ieftin. Și foarte ieftin, da, Portugalia e super ieftin. Mi se pare că aproape totul e ca în România sau ca în Italia. Și în Italia merge super mult în lume. Așa că noi mai avem multe zile la dispoziție pentru a explora insula. Dacă n-ați făcut-o, da, și dacă n-ați făcut-o până acum, e să ne lăsați un comentariu, un subscribe și un share la acest clip pentru că ne ajută foarte, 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 foarte mult.
Într-un final am ajuns și noi sus, aici, lângă biserică chiar. Nu a fost atât de greu să urcăm, chiar a fost destul de relaxant, adică oricine poate urca cu un minim de efort. Da, nu sunt plăcut chiar așa multe trepte, adică par multe de jos, dar nu. Însă ceața s-a lăsat și mai și, adică se observă. Scooby-Doo ar spune acum că poți să o tai cu cuțitul. Ne-a plăcut ziua de astăzi, au fost multe activități. Unele dintre ele pot să dureze mai mult decât am stat noi acolo, așa că depinde de voi. Mâine avem altă parte a insulei. Sperăm noi cu mai mult noroc la vreme, ca să avem cadre și mai frumoase. Și niște soare n-ar strica că nu mai putem. Uț! Așa că ăsta e un loc bun în care să fie vlogul de azi. Chiar dacă a fost poate puțin mai scurt, asta e o zi pe insula São Miguel, deci imprevizibilă, cu vremea, așa că tu trebuie să te pliezi pe dânsa, nu ia cu tine. Da, și vorbind de vreme aici, un pont pe care am putea să vi-l dăm, că dacă tot v-am obișnuit cu aceste ponturi, este un site de aici local unde puteți urmări vremea în timp real și chiar pe bune. Dacă scrieți pe Google yr.pontadelgada sau São Miguel, o să vă dea harta insulei și în mare parte pe fiecare localitate orășel o să vă apară pe hartă un norișor, un soare și vă dă așa prognoza pe 4 ore pe zi. Vă arată pe harta aia cam cum e de fapt vremea, pentru că pe weather-ul normal e cam minciună, nu se pupă corect. Da, noi ne-am folosit de asta, chiar și gazda ne-a spus că localnicii o folosesc pe aceea, pentru că e foarte imprevizibil aici. Da, pentru că, nu știu, în partea asta insulei poate să plouă, să fie foarte urâtă vreme, iar 10 km mai încolo să fie frumos și soare. Exact. Temperatura oricum e cam constantă, 15-17 grade în perioada asta sunt pe toată insula, dar cu vântul ăsta se fac cam 5 pe care le resimți tu. Acestea fiind spuse, noi vă mulțumim foarte mult că v-ați uitat și la acest clip. Dacă doriți să-l puteți da și mai departe, pentru că ne ajută foarte mult, și noi ne vedem în următorul clip tot de aici. Pa, pa! Cadrele acestea fenomenale surprinse din dronă nu ar fi oferit ceea ce am simțit noi acolo dacă nu era platforma Artlist. Ei bine, ce este Artlist? Artlist este o platformă aia bombă unde găsești muzică, sunete și chiar și un program pentru a-ți edita clipurile și pozele. Foarte important. Ei bine, pentru că suntem în 2024 și cu toții avem un cont pe rețelele de socializare, trebuie să-ți editezi cumva clipurile pentru a deveni cât mai virale și a folosi o muzică de calitate. Ei bine, noi venim în sprijinul vostru cu linkul din descriere prin care vă oferim 2 luni gratuite pe această platformă.